Salutare toată lumea, bine v-am văzut la un nou episod. Eu sunt Andrei Trăsnet și astăzi ne vom juca Minecraft. Astăzi vom încerca live-uri de pe TikTok. Din păcate voi nu veți putea vedea TikTok-urile. Și da, aici am pregătit niște chestii și o să începem. Am uitat sticla. Sticluță. Am și telefonul pregătit aici pentru TikTok-uri și o să vă zic eu dacă merge sau nu, pentru că voi nu puteți vedea TikTok-urile. Și o să vedem dacă sunt fake sau sunt pe bune. Doar ca să știți, voi zice acum ok. Aici sparge două blocuri. Câte blocuri vreți voi, dar aici să fie câte două. Și după aia să mai spargeți încă un rând și încă un rând. Pentru că aici vom pune asta. Nu. Spargeți două rânduri după cele două. Stați să calculez. Spargeți 8 rânduri. Nu contează cât de lungă să fie. Eu am făcut așa. Mai jos. Spargeți încă mai jos. Așa. Poate va veni și fratele meu, nu știu. Poate unii știți deja șmecheria asta. La voi jos. Mulți știu, numai că pentru cei care nu știu. Este asta. Ok. Punem aici. Aproape toată majoritatea știe acest lucru, dar poate unii nu știu. Puțin, poate unii care se uită pe canalul meu nu știu. Așa că dacă vreți să faceți și voi să fiți atenți. Puneți Tripper Hoe pe acest cobblestone. Puneți aici glass. Puneți să puneți orice, numai că ca să fie să arate mai bine am pus cu glass. Punem așa. Și dacă vreți să faceți și voi asta, să mergeți încet. Pentru că e posibil să aplicați în lavă. Vedeți? Nu cred că e... Nu sunt sigur că e bine. Nu. O să revin când o să fac eu bine. Am făcut și rica ta. Acolo vedeți cea greșită. Păi, să fac mai bine. Voi pune aici, cum v-am zis, cu un spațiu mai mic. Aici, deja cred că știți. V-am arătat. Numai că... Poate unii nu știu, pentru că nu am arătat chiar tot, dar o să vedeți voi.
Punem pistoane. Sticky piston. Aveți grijă cu pistoane, nu piston. În greșeala mea să nu mai faceți același lucru, cum am făcut și o data trecută, greșeala aia. Punem lavă. Punem așa ca înainte. Nu știu ce am făcut acolo. Filmam deja de 5 minute și nici n-am făcut un live. Nu știu de ce m-am ars acolo, poate a fost bug sau lag. Ați văzut? Doar să mergeți ușor dacă sunteți pe survival. Și mergeți și asta se va întâmpla. Ce asta aici? Bun, am făcut primul life hack. Următorul life hack. Stai un pic. Stați un pic. Să vedem. În acest life hack zice că poți să-i dai la un om de zăpadă pumpkin-ul jos cu o foarfecă. Hai să vedem dacă este adevărat. Bun, aici avem uneltele necesare. Mai întâi facem o cușcă și o cușcă mai micuță. Facem un mic de zăpadă, normal. Hai să vedem dacă este adevărat. Este adevărat! Nu pot să cred. Sper că am postat asta, nu? Sper că am postat. Nu pot să cred. Chiar merge. Nu pot să cred. Al doilea life hack zice că poți să te urci pe uși. Nu știu cum poți să faci asta. Mă joc de atâta timp Minecraft și nu cred că poți să faci asta. Avem nevoie de uși, doar de uși. Doar că să știți, asta primește în la 10. Nu pot să cred că o mers. Aici o să punem niște uși. Aici așa. Trebuie și bine. Și zice că dacă te bagi în acest nu se mai văd. De asta am aflat ceva nou, că nu, dacă te bagi în uși nu se mai văd. Asta o știam și eu. Și dacă sari, este adevărat. Chiar este adevărat. Nu pot să cred. Primește nota 10. Chiar este adevărat. Oh my god. Primește nota 10. Asta clar primește nota 10. Al doilea life hack este că poți face să aprinzi un portal cu fireball. Asta și o știam. Majoritatea toți o știați. Unde e fireball-ul? Alo? Fire. Așa, fireball. Fire range. Ok. Să facem portalul mai întâi. Asta o să fac pentru cei care nu o știați. Dar eu o știu, majoritatea o știu. Da. Vedeți, puteți să aprindeți
cu un firewall totalul. Ok, nu știu de ce ai posta asta. Toată lumea știe, numai că de dragul videoclipului o să fac asta. O să facem să se bată un schelete pe schelete. Ce? Difficulty. No, difficulty normal. Nu mai ce un schelete. Game mod S. Trebuie să stau un noi nu mai vreau să mai scriu că sunt în vacanță, ok? Deci, vedeți că se poate bate 2 schelete unul pe altul. Înțeleg. Mod. O depărta cu. Ok. De următorul life hack avem nevoie de orice bloc, eu am luat quartz, crafting table sau orice în afară de chest și de enchanting table, piston, redstone comparator, item frame și o sabie, orice sabie sau orice bloc, nu contează. Aici, ok, nu înțeleg ce s-a întâmplat. Aici vom facem așa. Aici facem așa. Lucru. Așa. Eu voi face o gaură. Pentru că nu voi face o cameră secretă doar ca să vă arăt așa. Aici voi pune. Dacă sunteți atenți, este foarte simplu. Doar că... Așa. Nu acolo. Așa. Facem așa. O să pun peste. Pentru că, nu vreți să se vadă chestia aia. Și acum, ar trebui să facem... Poate am greșit pe ceva. Hai să încercăm și cu celălalt. Este un comparator. Punem aici. Hai să vedem. Nu, poate merge pe Pocket Edition. Urăscă-mă. Încercați voi pe Pocket Edition, dacă merge. Dacă nu, înseamnă că nu este adevărat. Cam acesta a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe la mine pe canal și
Scrieți în comentarii dacă vreți și partea a doua sau partea a treia sau orice parte, mai multe părți. Și da, pa, pa!